Românie, mare atenție! Guvernul tău vrea să dea 170 de milioane de euro lui Dinamo, clubul poliției și al clanurilor afiliate gen Borcea cu firma lipită de stadionul din curtea poliției, au dat deja aviz de mediu, deși e lipit de un spital de urgență care este înghesuit într-un colț. Dinamo desființarea DDB. Poliția să doneze tot perimetrul spitalului și guvernul cu banii ăia să extindă spitalul. Fără clubul poliției în sport. Presiunea pe arbitrii din partea poliției și toată imixtiunea poliției în fotbal și în sport este exasperantă pentru românii iubitori de sport. Vrem ca poliția, adică Ministerul de Interne, să își desființeze clubul și să îl păstreze club de amatori fără stadioane publice. Ultrași și poliție în același club, cascadorii râsului în România. Ultrași să își facă alt club și alt stadion, dar nu în curtea poliției, că sunt penibili. Când ei mari ultrași cer stadion fără pistă în curtea poliției. Dinamo desființarea DDB. De Dinamo, să știți cumva dacă s-a dat acordul final să facă stadionul? Eu știu că s-au făcut, eu știu că am citit că s-a dat acordul de mediu și acordul de mediu, că s-a semnat acordul de mediu, eu cred că e un acord, este unul din acordurile foarte importante. Foarte importante, corect. Acum, pe data de 14 februarie, Ministerul Dezvoltării Lucrării Publice și nu știu ce a anunțat deschiderea procedurii de dezbatere publică a proiectului de hotărâre de guvern, așa, care va fi pus pe data de 29 în agenda de lucru a Guvernului României. Deci pe 29, noroc că avem și 29 februarie anul ăsta în biserică. Bun. De aici încolo, dacă toate vor... Deci dacă se va da acea aprobare 29, adică 1 martie, altfel spus, costuri totale 170 de milioane de euro. Important e această realizare. De adevărat este, am citit ieri o știre pe Fanatic, nu știu dacă ați văzut dumneavoastră cifrele, nu prea sunt așa profitabile noile stadioane, văd că toate sunt pe minus. Cluj Arena... Da, e adevărat, sunt pe minus, așa este. Arcul de Triunf, Arena Națională, a dat cifrele Fanatic acum câteva săptămâni, toate sunt pe minus. Da, toate sunt pe minus, așa nu înseamnă nimic. Sau pentru Primăria Capitalei, care are stadionul ăsta, Arena Națională. Ce înseamnă la bugetul primăriei? Primăria, nu știu, într-un oraș important, nu înseamnă nimic niște cheltuieli pentru stadion, chiar dacă pierde ceva. Se pare normal să fie, pentru că la bugetul unei primării, nu știu cât de mult înseamnă pierderile astea. Poate să însemne 0,01 din buget sau ce. Deci asta este problema. Da. Trebuie că altfel nu poate un club să țină. Nu suntem cluburile din Anglia, nu suntem Arsenal, nu suntem Tottenham, să avem Manchester, să ai proprietatea ta stadion. 29 pe agenda guvernului. Decizională pe site-ul Ministerului, după care se va face o hotărâre de guvern. În vederea construirii obiectivului... Cel mai important lucru este partea financiară, să găsească suma necesară, banii necesari... Pe care eu apreciază la 170 de milioane de euro. Adică... Care se pare enorm. Bine, enorm. Ei au făcut cu 1000 de euro pe loc. La Ploiești. La noi 1065 de euro. Pe loc au stat 17 milioane de euro. 18 pe 16.000 de locuri.